Ești la Hit After Hit cu Adi Jara, o nouă ediție de Talkback este acum aici. Săptămâna aceasta discutăm cu Ovidiu Biber, cel care se ocupă de After Hills de la Iași. Salutare! Mulțumim mult pentru că ne-ați invitat. Mă bucur foarte mult pentru că After Hills a început într-o perioadă în care spuneam zilele trecute că plecasem din Iași și vreau să te întreb cum a început această poveste After Hills. Știu că ai mai răspuns la această întrebare, dar vreau să știu și eu. Cum a început? Să știi că e una din întrebările noastre preferate. Știi de ce? Pentru că After Hills chiar are o poveste specială și chiar este un proiect deosebit, un proiect fain și a început exact într-un punct în care cineva trebuia să facă un proiect major, cultural, artistic major la noi în zonă. Ne bucurăm și suntem atât de mândri la modul bun, știi că noi am fost cei care am făcut asta împreună cu tot publicul și cu toți partenerii și toată lumea care a fost alături de noi. Nu-ți ascund nici faptul că am trecut prin foarte multe etape de neîncredere, de oare chiar se poate, oare chiar e pregătită zona, oare chiar o să facă cineva, oare chiar o să o ducă la capăt. Și e foarte interesant și provocator când începi și nu ai nimic, știi? Dar atât de sigur ești că se va întâmpla încât te lupți cu tot ce trebuie să te lupți ca să se întâmple, știi? În prima zi de festival, înainte să înceapă festivalul, când totul era perfect aliniat, și ce a venit? A venit furtuna și ne-a dărâmat aproape tot. Nu uităm cum aveam niște parteneri din festival care împachetau. Deci împachetau. Și am spus că ce faceți? Păi nu plecăm acasă? Nu plecăm, reconstruim. Și nu uităm asta, că am spus, mă, sunteți nebuni. Cum să reconstruiți așa ceva? Și uite că au urmat 2 zile de poveste, de vis, știi? Din păcate, eu nu am reușit să ajung la prima ediție la After Hills pentru că eram plecat în alte zone ale țării, dar vreau să spun că în momentul în care am auzit că se face și un festival de acest gen și în regiunea mea, în regiunea Moldovei, m-am bucurat foarte tare și primul meu gând a fost că este un festival pur electronic, adică sunt DJ care vin și mixează la After Hills. După aceea, citind în presa locală și văzând poze pe Facebook și pe YouTube la voi, mi-am dat seama că e un alt fel de festival, e o combinație între muzică electronică și, nu știu dacă de artă, exact. Mi-era cam teamă să zic treaba asta. Cum v-ați gândit totuși să faceți combinațiile acestea între muzică electronică și altceva? Hai să zic, ar fi fost o greșeală să ignore sau să nu ia în seamă tot ce înseamnă artă. Să ne uităm un pic în tot ce ne înconjoară, la câte muzee avem, la ce istorie avem, la ce literatură avem, la toată încărcătura asta și temelia asta pe care o are zona de nord-est și în special Iașul, era păcat să nu o menționăm, să nu o luăm alături de noi și să spui ce muzică prinde în zona noastră. Știi că cu siguranță suntem un festival național și internațional. Ne adresăm publicul național și vrem să vină cât mai mult și din afara țării. Vorbeam cu tine zilele trecute despre regiunea noastră și eu sunt sincer și zic că regiunea noastră este așa uneori uitată de autorități și mi-asum ceea ce spun. Și îl vedem și pe Ștefan Mandachi, nu știu, care se zbate și perioada aceasta cu COVID-19. Și vreau să te întreb și pe tine, cât de important este un astfel de festival pentru regiunea noastră? Cât de mult atrage un turist străin? Să știi că da. Îl salut și eu pe Ștefan. Sper că cu siguranță ascultă și el proiectele tale și chiar și acest podcast. Vreau să zic că are un impact ramificat, dacă vrei, ca și economie. Pe de altă parte ne crește încrederea să revenim în zonă dacă am fost plecați, atât în alte orașe mari cât și în afara țării. Pe de altă parte crește gradul de coolness, așa cum zice Dan Zaharia, unul din promotorii a tot ce înseamnă zona office și IT și outsourcing din Iași. Și bineînțeles că promovează zona la nivel internațional. Și asta e o altă mândrie și îți dau niște cifre.
am avut public din 42 de țări. Foarte tare. Ca să dau și o cifră concretă, știi? Din Germania, din Anglia, din Republica Moldova, din Bulgaria și așa mai departe. Ovidiu, eu anul trecut am fost la After Hills. N-am putut să fac așa o comparație între prima ediție, a doua ediție, dar mi-a plăcut foarte mult. Mi-a plăcut ideea că ați mutat în Dobrovăț toată nebunia asta, pentru că erai liber acolo, erai între After Hills, ca să zic așa, între ghilimele. Da. Și v-am să te întreb... After Hills Go Wild. Exact. Și v-am să te întreb cât de mult s-a dezvoltat festivalul de la an la an. Să știi că este o creștere de la an la an, pe care o simțim pe de o parte din reacțiile pe care le avem în jurul nostru, pur și simplu ca oameni, știi? Apoi, o creștere pe care o avem din punct de vedere al publicului. Dacă vedem, avem oameni care au venit pentru prima dată din curiozitate sau pentru că voiau să mai bifeze încă un festival față de un alt festival deja bifat anul ăsta, sau în anul respectiv mă refer, sau public care a venit pentru prima dată la un festival la noi. Oamenii ăștia care au venit, foarte mulți dintre ei ne-au și scris și avem și o echipă care lucrează în direcția să vedem, să adunăm păreri de la oameni, să adunăm recenzii, să adunăm bune și rele și să facem din ce în ce mai bine lucrurile. Oameni care și-au adus gașcă, asta voiam să zic de fapt, știi? Oameni care au fost prima dată, au convins și pe alți oameni să vină la noi, știi? Au devenit un fel de mici ambasadori, știi? Oamenii care au primit turiști în casă. Dobrovățul este un exemplu extraordinar de cum s-au comportat oamenii. Aveau porțile larg deschise, chiar dacă oamenii nu erau cazați acolo, dar oamenii să intre în curte și să mănânce. Ideea este că anul trecut, din diverse motive, nu puteam să ajung la festival, dar am zis că hai, o să merg și am avut posibilitatea să vorbesc cu Don Diablo și chiar m-a impresionat foarte mult line-up-ul de anul trecut, pentru că au fost DJ de tale internațională foarte cunoscuți, spuneam mai devreme de Don Diablo și de Rita Ora. Și ce artiști ți-ai dorit tu să ajungă la festival și n-ai reușit până acum? Ne-am dorit să aducem artiști cât mai mari, de un rang cât mai mare. Mi-aș dori, de exemplu, să aducem Arctic Monkeys. Mi-aș dori să aducem Imagine Dragons, Solomon, Carl Cox, Richie Hawtin, Black Coffee, Travis Scott, așa cum ziceam mai devreme, Snoop Dogg. Ne dorim să aducem artiști cât mai mari. Și așa cum ne-am dorit să facem festivalul ăsta mare și l-am făcut din prima, suntem siguri că o să atingem artiști mari, din ce în ce mai mari, de la un an la altul, știi? Și dacă tot mi-ai povestit acum despre artiști, despre muzică, tu ce muzică asculți în general? Ce-ți place să asculți? Ce tare, da. Păi să știi că eu ascult, ia să mă gândesc așa un pic, îmi place să ascult indie, îmi place să ascult indie rock. Așa cum ziceam mai devreme, îmi place să ascult Arctic Monkeys, de exemplu, îmi place Ed Sheeran, îmi place Black Coffee, să am o mașină, de exemplu. Și să zic așa, când ne adunăm cu prietenii, începem totdeauna internațional. Începem internațional și încheiem cu românească veche. Și aici pot să zic de Maria Tănase, chiar de Valeriu Sterian, chiar de Gică Petrescu. Adică asta se întâmplă la petreceri, știi? Știi că am avut perioada asta destul de dificilă cu coronavirusul și care a schimbat lumea, practic. Nu doar în România au fost probleme pe plan mondial și v-am să te întreb cum ai depășit tu perioada asta? Ce ai făcut în perioada asta? Lucrăm la proiecte, comunicăm foarte mult, am făcut foarte mult research în perioada asta, am creat și un grup comun în care să adunăm informațiile utile care ne vor ajuta în viitor și o chestie care ne afectează foarte mult, știi? Înțeles. Oricum, se vor clarifica lucrurile acestea la un moment dat. Nu știu dacă aveai sau nu întrebarea asta, dar o să răspund la ea. Ce se întâmplă cu After Hills 2020? Să știi că am dat-o pe ocolite, dar văd că ai reușit să înțelegi, să-mi citești gândurile. Da, să știi că vreau să zic că e foarte important raportul creat între noi și autorități în toți anii de până acum, dar anul ăsta și mai mult, pentru că ne interesează foarte, foarte mult dacă ei reușesc să adune informații și știm sigur că da, și estimări mai bune decât facem noi și să ne zică cât mai repede cu putință ce se întâmplă. Așa cum știi, de exemplu, au zis că până la o anumită dată nu e voie, dar de la o anumită dată e voie. Noi, în momentul ăsta, suntem pregătiți să anunțăm foarte, foarte curând ce se întâmplă. Sunt strânse discuții între noi și parteneri, dar vreau să zic că un lucru despre noi. Noi suntem
foarte, foarte optimiști. Cu siguranță și toți cei care organizează evenimente sunt așa. Dar noi sperăm până în ultima clipă și până în ultima secundă. Așa cum a fost și cu Furtuna. Ovidiu, îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat să vorbești cu mine. Să știi că te felicit pentru acest festival. Știu că tu ești cel care comunică în primul rând cu presa, dar sunt foarte mulți oameni în spate. Ai o echipă pe care o conduci. Da. Suntem o echipă de management care coordonează o altă echipă și tot așa. Adică o echipă foarte unită și cu așteptări foarte mari. Multă baftă, să ne auzim cu bine și să ne vedem cu bine. Mulțumesc foarte, foarte mult. Te salut. Salutări. Salut. Pa, pa. Pa, pa, pa. Aceasta a fost ediția de Talkback din această săptămână. Dacă ți-a plăcut, like, subscribe și share la canalul meu de YouTube Adi Jara.